în concursul olimpic, îl vom vedea și astăzi. Muzică grecească. A întors pirueta și saltul. Să sperăm că va primi legarea. Tsukahara pe prima diagonală, 2 pași la aterizare. La Glasgow a stat Cătălina. N-am văzut dacă a ieșit din covor. Și aici vârfurile au fost pe linie. Linia face parte din suprafața valabilă. Salt întins cu șurub legat cu un alt salt înainte. Ați văzut? Nu a mai fost la fel de sigură Cătălina. Deci această piruetă nu a fost întoarsă suficient. A treia diagonală și aici un pas înapoi. 3 șuruburi. Și finalul probabil va fi un dublu echier, să vedem. Da. Un pas. Nu mai este la fel de sigură acum Cătălina de